proprietarul hotelului, s-a prefăcut a fi oaspete în acea seară pentru a descoperi cine îl fura în tăcere. Camerista de la etajul 8 a răspuns la un telefon cu voce afrântă și în mai puțin de 1 minut, bărbatul cu brațele încrucișate a înțeles că hoțul nu era ea. Coridorul de la etajul 8 al hotelului Imperial Brâncovian mirosea a parfum scump și a tăcere cumpărată. Luminile difuze ale aplicei aurii cădeau pe covorul gros, într-un mod care nu permitea umbre. Era aproape miezul nopții și orașul afară dormea deja. Dar acolo, sub acea lumină aurie moale, 2 persoane care nu se întâlniseră niciodată cu adevărat erau pe punctul de a se ciocni în singurul mod care schimbă cursul lucrurilor. Alexandru Brâncovian, proprietar absolut al lanțului hotelier Brâncovian, stătea de mai bine de o oră rezemat de peretele din capătul coridorului, îmbrăcat fără ostentație, fără ceas la vedere, fără nimic care să poată trăda. Orice persoană care ar fi trecut pe acolo l-ar fi confundat cu un oaspete insomniac ieșit să și dezmorțească picioarele. Și exact asta își dorea el. Plănuise acea noapte de săptămâni întregi. Sosise la hotel înregistrat sub un nume fals. Se cazase într-un apartament la etajul 7, chiar sub etajul executiv. Cinase singur în restaurant. Comandase room service. Observase în tăcere fiecare chip care intersecta linia vizuală, fără ca acele chipuri să știe că erau evaluate de bărbatul al cărui nume de familie era gravat în bronz la intrarea în clădire. Avea un motiv vechi, dureros, care îl transformase în ceea ce era acum. Un om care nu avea încredere în nimeni din propria echipă. Cu ani în urmă, propriul său frate, asociat, îi golise o parte importantă din patrimoniul familiei înainte de a dispărea din țară. Alexandru învățase atunci o lecție care nu-l mai părăsise. Hoțul este mereu în interiorul casei. Și în acea noapte, după luni de mici inconsecvențe în rapoartele financiare ale hotelului Imperial Brâncovean, proprietatea sa emblematică, bijuteria lanțului, decisese să facă ceea ce niciun antreprenor rațional nu ar fi făcut, să se infiltreze personal, fără să anunțe pe nimeni, nici măcar pe Răzvan Florescu, directorul său istoric, omul pe care îl considera mâna sa dreaptă de atâția ani. Planul era simplu: să petreacă 2 nopți plimbându-se pe coridoare ca un oaspete anonim, să observe personalul, să identifice trădătorul. Ceea ce Alexandru nu știa, în timp ce aștepta rezemat de acel perete, era că adevăratul trădător era mult mai aproape de el decât și ar fi putut vreodată imagina. Și că persoana pe care era pe punctul de a o întâlni pe coridor, persoana pe care decisese să o supravegheze prima dintr-un motiv pe care aproape că nu și-l mai amintea, era exact singura persoană de pe acel etaj care în acea noapte avea să îi salveze tot ce credea că a pierdut. La capătul coridorului, o ușă de serviciu s-a deschis. Elena Vladeanu a ieșit împingând un cărucior cu prosoape împăturite. Mamă singură, cameristă de ani de zile în acel hotel, femeie cu mișcări discrete și memorie antrenată, care își amintea fiecare detaliu al fiecărei camere pe care o curăța. Purta părul prins cu o agrafă simplă, șorțul alb impecabil și postura dreaptă a celui care știe că a fi invizibil face parte din meserie. Alexandru a privit-o din colțul său. A notat mental ora. A notat mental direcția pașilor. A notat mental camera în fața căreia s-a oprit. Apartamentul 814. Apartamentul 814 îi spunea ceva, dar nu și amintea ce. Elena a bătut la ușă cu 2 lovituri ușoare. A așteptat, a bătut din nou, apoi a folosit cheia de serviciu și a intrat. Ușa a rămas întredeschisă. Alexandru a reușit să audă de departe vocea fragilă a unei femei în vârstă care a salutat camerista cu o afecțiune deloc protocolară. Doamnă Ana, v-am adus prosoapele și medicația pe care ați cerut-o la recepție azi noapte. Cum ați fost astăzi? Ah, Elena, dragă, intră, scumpo. Alexandru s-a încruntat. Dragă nu era salutul unei oaspete către o angajată, era altceva. Era un salut de apartenență. A scos discret telefonul din buzunar, a căutat în sistemul intern al hotelului, la care avea acces complet de pe telefonul său privat, fără ca nimeni din echipă să știe, înregistrarea apartamentului 814. A găsit-o și, văzând-o, a simțit că ceva în interiorul său se răcea. Doamna Ana Popescu, oaspete permanent, locuia de ani de zile în acel apartament, dar era ceva ciudat în raport, ceva ce el nu citise niciodată, deoarece nu coborâse niciodată la detaliile conturilor individuale ale oaspeților permanenți. Astea erau treburile directorului Răzvan, ceva ce acum, dintr-o dată,
strălucea pe ecranul telefonului ca o alarmă silențioasă. Contul lunar al doamnei Ana avea taxe care nu se potriveau cu profilul ei, servicii de spa pe care nu le folosise niciodată, cine la restaurant la ore la care ea nu cobora niciodată, sticle de vin scump consumate în camere care nu erau ale ei. Alexandru a rămas privind ecranul. Acel cont fusese umflat de luni de zile cu taxe fantomă. Și atunci, înainte ca el să poată procesa ceea ce vedea, a auzit altceva. În interiorul apartamentului, vocea fragilă a doamnei Ana a crescut în tonalitate. A trecut de la salutul afectuos la ceva diferit, ceva ce suna a îngrijorare. Dragă, mi-a mai venit o factură de la hotel iar. Știi ce se întâmplă? Nu am ieșit din camera asta de o săptămână, dragă. Dar în contul meu sunt taxe pentru lucruri pe care nu le-am cerut. Ce fac, Elena? Nu mai am de unde să scot. A fost o tăcere. Apoi vocea Elenei a răspuns încet, foarte încet. Atât de încet încât Alexandru a trebuit să facă 2 pași pe coridor pentru a o auzi. Doamna Ana, nu vă faceți griji, în seara asta voi afla, vă promit. Dar vă rog, nu semnați nimic până nu vă vorbesc din nou. Și dacă cineva din personal vă bate la ușă la ore nepotrivite, nu deschideți. M-ați auzit? Elena, dragă, ce se întâmplă în hotelul ăsta? Doamna Ana, nu vă pot spune încă, dar aveți încredere în mine. Cum ați avut mereu încredere? Alexandru a strâns telefonul în mână. Sângele i-a urcat la tâmple. Cum ați avut mereu încredere? Acele cuvinte aveau o greutate pe care el nu o putea descifra încă. Elena a ieșit din apartament, a închis ușa cu grijă, a sprijinit pentru o clipă fruntea de lemn. Alexandru, din capătul coridorului, a reușit să vadă gestul. Camerista a respirat adânc, apoi s-a îndreptat, a luat căruciorul și a început să meargă spre ușa de serviciu, dar înainte de a ajunge la lift, telefonul ei a sunat, un sunet jos, aproape jenat, din buzunarul șorțului. Elena l-a scos în grabă, a privit ecranul și când a văzut cine o sună, tot corpul femeii s-a schimbat. Alexandru a observat. A observat cum umerii ei s-au încordat, cum mâna liberă s-a sprijinit de peretele coridorului pentru a se susține, cum respirația i-a devenit scurtă. A răspuns, alo, da, eu sunt. Da, pauză. Cum? Cum spuneți? Pauză mai lungă. Dar, domnule doctor, nu se poate. Am plătit rețeta acum 2 zile. Am lăsat chitanța în sertarul farmaciei. Vocea Elenei s-a frânt. S-a rupt în 2 ca un geam subțire. Alexandru, din colțul său, a rămas nemișcat. Acea femeie asculta ceva la telefon care o făcea să se prăbușească în tăcere în mijlocul unui coridor de hotel de 5 stele. Domnule doctor, vă rog, nu-i suspendați medicația lui Andrei în seara asta. Voi merge la farmacie mâine dimineață la prima oră. Vă jur că voi merge, dar nu-i o suspendați, vă rog. Altă pauză mai lungă, mai densă. Cât? Pauză. Cât anume? Pauză. Și atunci Elena Vlădeanu, femeia care de ani de zile fusese invizibilă pe acel etaj, s-a sprijinit cu spatele de peretele coridorului și a alunecat încet până a rămas așezată pe jos, cu telefonul încă la ureche și cu ochii plini de lacrimi pe care, nu, și permitea să le lase să cadă. Domnule doctor, vă promit că mâine voi merge. Mâine fără greșeală, doar nu-i suspendați medicația în seara asta. A închis apelul. A rămas așezat pe jos și a dus mâna liberă la gură pentru a nu scoate niciun sunet și apoi și-a ridicat privirea și l-a văzut stând în capătul coridorului pe un oaspete necunoscut care o observa cu brațele încrucișate. Elena s-a ridicat imediat și a șters ochii cu dosul mâinii și a aranjat șorțul, a făcut tot ceea ce manualul hotelului imperial brâncovian o învățase să facă atunci când un oaspete o găsea într-un moment în care nu trebuia să o vadă, dar ceva în ea în acea noapte nu a reușit să se compună pe deplin. Scuzați-mă, domnule, aveți nevoie de ceva. Dacă mi permiteți, într-o clipă vă aduc orice. Vocea bărbatului din capăt a ieșit liniștită, joasă, fără niciun ton de exigență. Nu am nevoie de nimic. Eram doar aici. Scuzați-mă că v-am văzut în acest moment. Nu a fost intenția mea. Elena a încuvințat, a luat căruciorul, a făcut gestul de a se retrage, dar înainte de a putea trece pe lângă oaspete, bărbatul a vorbit din nou, de data asta cu o voce care avea ceva diferit, ceva ce nu era curiozitatea unui oaspete, ceva ce ea, fără să știe de ce, a identificat instantaneu ca fiind periculos. Doamnă, o singură întrebare. Doamna de la apartamentul 814 are probleme cu contul ei de mult timp? Elena s-a oprit brusc și a știut, în acel moment exact,
că bărbatul cu brațele încrucișate din capătul coridorului de la etajul 8 nu era un oaspete oarecare și că întrebarea pe care tocmai o pusese o punea pe ea în acea noapte, în fața celei mai mari decizii din viața sa adultă. Elena a rămas în mijlocul coridorului cu mâinile strânse pe cărucior. Bărbatul din capăt nu se mișcase. Rămânea cu brațele încrucișate, cu acea privire care nu era a unui oaspete, așteptând un răspuns pe care ea nu decisese încă dacă îl va da. O parte din Elena, partea prudentă, partea care de ani de zile învățase să supraviețuiască păstrând tăcerea, îi striga din interior să mintă, să spună că nu înțelege întrebarea, să se retragă politicos, să se ducă să plângă în baia personalului și mâine să reînceapă ziua ca și cum nimic nu s-ar fi întâmplat. Dar cealaltă parte din Elena, partea care tocmai l-auzise pe medic spunând că vor suspenda medicația lui Andrei chiar în această seară, partea care tocmai îi promise doamnei Ana că va afla ce se întâmplă, partea care de luni de zile purta întrebări pe care nu îndrăznea să le rostească cu voce tare. Acea parte i-a spus altceva. I-a spus că aceasta era poate ultima șansă pe care viața i-o va da pentru a vorbi. A respirat adânc. Domnule, scuzați-mă, de ce întrebați despre contul doamnei Ana? Bărbatul din capăt a ezitat doar o fracțiune de secundă. Apoi a făcut 2 pași înainte, a ieșit din zona întunecată a aplicei aurii și, pentru prima dată, Elena l-a putut vedea sub o lumină puțin mai bună. Nu era un oaspete tânăr, nu era un bărbat nervos, era un bărbat matur, cu o prezență liniștită, din aceia care au comandat ani de zile, fără a fi nevoie să ridice vocea. Și în acel moment, privindu-l de aproape, Elena a înțeles ceva mai mult. Acea față o mai văzuse undeva, într-un act al hotelului, într-un tablou din hol, într-o broșură corporativă, care circulase cândva printre personal. Nu era posibil. Nu putea fi posibil. Doamnă, a spus bărbatul cu o voce joasă și fermă. Eu mă numesc Alexandru Brâncoveanu și acest hotel este al meu. Elena și-a dus mâna liberă la gură. Tot corpul i-a tremurat. Și-a dus ambele mâini la piept, apoi la șorț, apoi din nou la gură. Pentru o fracțiune de secundă a fost incapabilă să vorbească. Domnule Brâncoveanu, liniște. Doamnă, vă rog, nu am venit să vă sperii. Am venit să înțeleg. În seara asta sunt în propriul meu hotel deghizat în oaspete dintr-un motiv foarte concret și vă voi cere, cu tot respectul pe care îl meritați după ceea ce tocmai am văzut, să aveți încredere în mine în următoarele minute. Ceea ce decideți să mi spuneți sau să nu-mi spuneți nu vă va afecta munca. Vă dau cuvântul meu, iar cuvântul meu în această clădire este singurul lucru care valorează mai mult decât semnătura mea. Elena a încercat să răspundă, nu i-a ieșit vocea, a încuvințat. Alexandru a continuat să vorbească cu aceeași calmă. Am auzit o parte din apelul dumneavoastră cu medicul. Nu am vrut să ascult, dar am auzit. Și înainte de a mă întreba de ce-i pasă unui om ca mine ce-i se întâmplă în seara asta unei angajate din hotelul său, vă voi răspunde înainte de a întreba, pentru că de ani de zile ceva nu-mi convine în această clădire și pentru că femeia care se află în apartamentul 814, doamna Ana, tocmai mi-a apărut pe un ecran cu un cont pe care nu ar trebui să-l aibă, un cont umflat cu taxe pe care ea nu le-a cerut niciodată. Și pentru că atunci când ați intrat în acel apartament acum 10 minute, ea v-a tratat ca pe cineva din familia ei. Și asta mi-a spus ceva ce nu mă așteptam să aud. Elena s-a sprijinit de perete, picioarele aproape că nu o mai susțineau. Simțea mâna telefonului strânsă în palmă, de parcă vocea medicului ar fi fost încă de la celălalt capăt. Domnule Brâncovean, doamna Ana este ca familia mea. O cunosc de mulți ani. Înainte să încep eu să lucrez în acest hotel, doamna Ana și regretatul ei soț au cunoscut-o pe mama mea, Dumnezeu să o odihnească. Când mama a murit și am rămas singură cu un fiu nou născut, doamna Ana a fost cea care m-a ajutat să obțin acest loc de muncă. Îi datorez acestei doamne puținul pe care îl am și de luni de zile. Domnule, se întâmplă ceva cu contul ei și cu alte conturi. De asemenea, conturi ale oaspeților în vârstă, ale oaspeților permanenți care nu ies din camerele lor. Am văzut lucruri pe care nu trebuia să le văd. Domnule, dar mi-a fost frică să vorbesc pentru că fiul meu Andrei depinde de un medicament care costă cât un salariu întreg. Și dacă îmi pierd acest loc de muncă, fiul meu își pierde tratamentul. Alexandru a ascultat-o fără să o întrerupă. Când ea a terminat, el a respirat adânc. Avea maxilarul încleștat. Doamnă, spuneți-mi numele dumneavoastră. Elena Vladeanu, domnule. Doamnă Elena, fiul dumneavoastră, Andrei, va avea medicația în seara asta. Nu mă întrebați cum.
doar aveți încredere. Și de acum înainte, acest băiat va avea medicația în fiecare lună cât va cere viața, fără ca dumneavoastră să mai trebuiască să îi cereți vreodată unui medic să nu i-o suspende. Asta va proveni de la fundația corporativă pe care propria mea companie o susține pentru cazuri sociale și care până acum nu v-a fost niciodată oferită, pentru că nimeni din conducerea mea nu a considerat important să vă o menționeze. Elena și-a dus ambele mâini la față. Lacrimile i-au căzut fără să le poată evita. Nu era un plâns zgomotos, era plânsul silențios, vechi, reținut de luni de zile, al unei femei care, în sfârșit, primește o ușurare pe care nu se aștepta să o primească niciodată. Dar Alexandru nu a lăsat-o să se afunde în emoție. I-a vorbit cu fermitatea blândă a bărbaților care înțeleg că acela nu era încă momentul să se odihnească. Doamnă Elena, am nevoie să mi povestiți totul, dar înainte am nevoie să mi răspundeți la un singur lucru cu onestitate absolută, chiar dacă răspunsul vi se pare periculos. Da, domnule. Cine în acest hotel vă dă ordinele despre camerele oaspeților permanenți? Cine este persoana care semnează mișcările conturilor doamnei Ana și ale celorlalți oaspeți în vârstă pe care mi i-ați menționat? Elena a înghițit în sec. Știa ca rosti acel nume cu voce tare în fața proprietarului hotelului, pe coridorul de la etajul 8, aproape la miezul nopții. Putea să îi coste tot ce construise până atunci, dar știa și, cu o claritate nouă, că a tăcea o va costa ceva mult mai rău. Domnul Răzvan Florescu, domnule, directorul general al acestui hotel. Alexandru Brâncovean nu s-a mișcat, nu a clipit, nu a făcut niciun gest, dar în interior, în tăcere, a simțit cum 20 de ani de încredere oarbă începeau să se prăbușească în ralanti. Răzvan, omul pe care îl considerase mâna sa dreaptă de înainte de a moșteni lanțul, omul care fusese alături de tatăl său la înființarea primului hotel al familiei, omul care era nașul fiicei sale cele mari, omul pe care el niciodată, nici în cele mai întunecate gânduri paranoice, nu-l pusese pe lista suspecților. Era el, doamnă Elena. Vocea lui Alexandru a ieșit răgușită, diferită. Am nevoie să nu vă întoarceți acasă în seara asta pe ușa principală. Am nevoie să vă luați lucrurile din vestiarul personalului, fără să treceți pe la biroul directorului. Și am nevoie ca mâine dimineață la prima oră să vă prezentați la adresa pe care vă voi trimite pe telefon acum. Vă va aștepta cineva, o avocată în care am deplină încredere. Se numește Raluca Stănescu. Îi veți povesti tot ce mi-ați povestit mie și mult mai mult. Ați înțeles? Am înțeles, domnule. Un ultim lucru. Da, domnule. Domnul Aurel, portarul vechi de la hol. Îl cunoașteți? Elena a încuvințat. Domnul Aurel știe lucruri pe care nu le-a spus nimănui niciodată. Dacă aveți încredere în el, spuneți-i chiar în seara asta, înainte de a părăsi clădirea, că Brâncoveanu vrea să vadă ce păstrează. Doar atât. Brâncoveanu vrea să vadă ce păstrează. El va înțelege. Elena a încuvințat din nou cu ochii încă umezi. Alexandru s-a întors să plece, dar înainte de a traversa zona întunecată a coridorului, s-a oprit. S-a întors peste umăr, a privit-o. Doamnă Elena, de ani de zile nu am mai auzit o persoană din propriul meu hotel să mi spună adevărul. În seara asta, fără să știți, mi-ați redat ceva ce credeam pierdut. Și asta, doamnă, nu se plătește cu salariu. A mers până la lift. Ușile s-au deschis. A intrat. Ușile s-au închis. Elena a rămas singură pe coridor, încă sprijinită de perete, cu telefonul în mână și cu ochii plini de lacrimi. Dar în interiorul ei, pentru prima dată după foarte mult timp, nu era frică. Era ceva nou, ceva diferit. Era senzația fragilă, dar reală că în acea noapte tocmai începuse o altă poveste și că povestea care tocmai se închisese, povestea femeii care tăcea pentru a supraviețui, nu se va mai deschide niciodată. La câteva etaje distanță, în biroul său privat de la etajul 12, Răzvan Florescu tocmai termina un apel telefonic cu nepotul său Mihai. Zâmbea. Tocmai închiseseră un alt cont umflat pentru apartamentul 814. Doamna Ana, spuneau râzând, era cea mai previzibilă sursă dintre toate. Răzvan nu știa, în timp ce închidea telefonul și își turna un pahar scurt de pe bufet, că pe coridorul de la etajul 8 o cameristă tocmai îi pronunțase numele în fața singurului om din lume, care nu-i va ierta asta niciodată. Elena a împins căruciorul spre liftul de serviciu, cu inima bătându-i în coaste ca un pumn fără stăpân. Coridorul de la etajul 8 era încă gol. Aplicele aurii erau încă aprinse. Covorul continua să absoarbă fiecare pas,
dar femeia care avansa acum spre ușa din spate nu era aceeași femeie care ieșise din vestiarul personalului în acea după-amiază. Aceea femeie nu mai exista. Cea care avansa acum era alta, una care purta numele lui Răzvan Florescu, pronunțat cu voce tare și încă suspendat în aerul coridorului. Una care primise instrucțiuni precise de la singurul om din clădire, al cărui cuvânt valora mai mult decât orice semnătură. Ușile liftului de serviciu s-au deschis. Elena a intrat, a apăsat butonul subsolului. În timp ce ușile se închideau, a repetat mental, cuvânt cu cuvânt, fraza exactă pe care Alexandru îi ceruse să o spună portarului bătrân de la hol. Brâncoveanu vrea să vadă ce păstrezi. Doar atât. Fără explicații suplimentare, liftul a coborât în tăcere. Elena s-a privit în oglinda laterală și a aranjat șorțul și a șters urmele lacrimilor cu dosul mâinii. Când ușile s-au deschis la subsol, nu mai părea să fi plâns. A traversat coridorul de serviciu, a urcat pe scara laterală până la holul principal. Holul la acea oră era aproape gol, doar doi oaspeți îndepărtați consultau ceva la recepție și, lângă teșghea, o figură care cunoștea fiecare milimetru al acelei clădiri de dinainte ca ea să se nască. Domnul Aurel Dinescu, portarul istoric al Hotelului Imperial Brâncovean, un om care petrecuse decenii în acel hol, tocmai termina de împăturit un ziar când a văzut-o pe Elena apropiindu-se. A ridicat privirea abia și, dintr-un motiv pe care ea nu l-a înțeles la început, ochii bătrâni ai portarului i-au rămas fixați pe față de parcă o așteptau deja. Domnule Aurel, spune, dragă. Elena a privit scurt în lateral. Recepționera de noapte era ocupată cu unul dintre oaspeți. Celălalt oaspete avea căștile pe urechi, nimeni nu le privea. Și a apropiat buzele de teșghea și a coborât vocea, domnule Aurel, Brâncoveanu vrea să vadă ce păstrezi. Portarul nu a răspuns imediat. Pentru o secundă întreagă, fața lui nu a arătat nicio emoție. Apoi, foarte încet, a lăsat ziarul împăturit pe teșghea și a sprijinit ambele mâini pe lemn și a expirat un aer lung care părea să fi fost păstrat în piept de mulți ani. Dragă, ești sigură de ceea ce-mi spui? Sunt sigură, domnule Aurel. Chiar el mi-a cerut să vă spun acea frază. În seara asta, pe coridorul de la etajul 8, a fost cu mine. S-au întâmplat lucruri, domnule Aurel. S-a întâmplat ceva ce nu vă pot povesti aici. Portarul a încuvințat și a dus mâna la buzunarul interior al sacoului, a scos o batistă albă, a desfăcut-o și a șters fruntea cu un gest mic și silențios. Când a privit-o din nou pe Elena, în ochii lui era un amestec de ușurare și oboseală pe care ea nu a îndrăznit să îl descifreze. De mai bine de 15 ani aștept această frază, dragă. Elena a simțit că ceva îi coboară pe coloana vertebrală. Acea replică îi spunea, fără a fi nevoie de explicații, că vechiul portar bănuise de mult mai mult timp decât și-ar fi imaginat ea vreodată și că și el, în felul său, așteptase o noapte ca aceasta. Domnule Aurel, dumneavoastră știați? Nu știu nimic, dragă. Eu doar păstrez. Meseria mea este să păstrez. Ceea ce un portar bătrân păstrează într-un sertar acasă, nimeni nu caută. Și exact asta face ca într-o zi să folosească. Domnul Aurel i-a făcut un mic gest cu mâna să se retragă. I-a spus cu voce joasă, înainte să se îndepărteze de teșghea, mergi liniștită, dragă. Eu mă ocup de treaba mea și îi mulțumești domnului Brâncovean din partea mea pentru că a avut încredere în acest bătrân după atâția ani în care nu a avut încredere în aproape nimeni. Elena a încuviințat, s-a retras și a luat lucrurile din vestiarul personalului fără să treacă pe la biroul directorului, exact cum îi ceruse Alexandru. Și când a ieșit din Hotelul Imperial Brâncovean pe ușa laterală de serviciu, strada era rece, golă, iar orașul dormea încă, fără să știe că în interiorul acelei clădiri tocmai începuse o altă poveste. La câteva străzi distanță, într-un apartament modest dintr-un cartier cu străzi înguste, Andrei Vladeanu nu putea dormi. Tânărul, fiul unic al Elenei, se învârtea de mai bine de o oră în pat, privind tavanul. Lumina difuză a străzii intra prin jaluzeaua joasă a camerei sale și desena fâșii subțiri pe perete. Andrei știa că mama sa era la tura de noapte a hotelului. Asta era normal. Ceea ce nu era normal era oboseala ciudată care l-a păsa în acea noapte, o senzație nouă în piept, ceva ce nu știa să denumească, dar recunoștea senzația unei zile în care mama sa va ajunge diferită. Lângă el, pe noptieră, flaconul medicației sale era aproape gol. Andrei știa exact câte pastile mai rămăseseră.
Știa pentru că învățase de foarte tânăr să numere ce-i susținea viața. 4 pastile, 2 pentru ziua următoare, 2 pentru cealaltă. Apoi nimic. Apoi depindea de mama sa, iar mama sa în acea noapte avea telefonul închis de mult timp. Asta nu era normal. Tânărul s-a ridicat în pat, s-a așezat pe marginea patului, a rămas privind flaconul mult timp, apoi a luat telefonul, a format numărul mamei sale, a sunat și a sunat și a sunat până când, în sfârșit, vocea Elenei, mai frântă decât de obicei, a răspuns: "Viața mea, mamă, nu răspundeai. Unde ești? Sunt pe drum spre casă, fiule. Tocmai am ieșit. E târziu pentru ieșirea ta, mamă." A fost o pauză la celălalt capăt, o pauză pe care Andrei a recunoscut-o imediat, pauză pe care mama sa o făcea atunci când decidea cât să spună și cât să tacă. "Mamă, s-a întâmplat ceva. S-au întâmplat multe lucruri viața mea. Bune sau rele?" Altă tăcere. Și apoi un răspuns pe care tânărul nu-l mai auzise niciodată din gura mamei sale cu o asemenea liniște. "Fiule, încă nu știu bine, dar în seara asta mi s-a întâmplat ceva care schimbă multe lucruri. Nu te voi minți, dar nici nu. Ți pot povesti totul la telefon. Îți povestesc când ajung, da. Mamă, te-au concediat? Nu. Viața mea, dimpotrivă. Cred că azi a fost prima zi în ani în care cineva din hotelul ăla m-a văzut cu adevărat." Andrei și-a dus mâna liberă la față. Nu știa ce să răspundă. Acea frază avea o greutate pe care mama sa nu-i permisese niciodată să o ducă înainte. Cineva m-a văzut cu adevărat. Atâția ani de invizibilitate, atâția ani în care el simțize, fără să poată spune că lumea o trata pe mama sa ca și cum nu ar exista. "Mamă, vino repede." "Vin, viața mea." Tânărul a închis apelul, s-a ridicat din pat, a mers până la bucătărie, a turnat un pahar cu apă și, în timp ce bea, în mijlocul acelei tăceri nocturne, a auzit la ușa apartamentului un sunet care nu aparține acelei ore. 3 bătăi, seci, lente, spațiate, ca bătăile cuiva care știe exact la ce ușă sună. Andrei a rămas nemișcat. Mama sa încă venea și nimeni altcineva nu avea motiv să bată la ușa acelui apartament la acea oră. A mers încet până la vizor, a sprijinit ochiul și a văzut stând de cealaltă parte un tânăr pe care nu-l mai văzuse niciodată. Costum închis la culoare, rucsac pe umăr, postura celui care caută pe cineva anume. Tânărul de la celălalt capăt a bătut din nou 3 lovituri, exact la fel ca cele anterioare, și a spus cu o voce care s-a strecurat prin fanta ușii: "Familia Vladeanu sunt de la laboratorul Pradel Vasilescu. Am venit să livrez o trimitere urgentă. Am ordin să nu plec fără ca pachetul să fie primit." Andrei și-a dus mâna la piept. Laboratorul Pradel Vasilescu era laboratorul care producea medicația sa, medicația pe care medicul anunțase cu ore înainte că urma să fie suspendată. Și la acea oră niciun laborator nu livrează nimic personal. Între timp, pe o stradă centrală a orașului, Alexandru Brâncovian mergea strângând telefonul la ureche. Vorbea cu voce joasă, dar fermă. "Raluca, am nevoie să pregătești totul pentru mâine dimineață la prima oră. La biroul tău va ajunge o femeie pe nume Elena Vladeanu. Va fi cea mai bună sursă a noastră. Vreau să o tratez ca pe un consilier senior al lanțului. M-ai auzit? Ca pe un consilier senior, nu ca pe o angajată." La celălalt capăt al firului, Raluca Stănescu, auditor intern corporativ al lanțului Brâncoveanu, o femeie de rigoare chirurgicală pe care el o angajase cu luni în urmă, tocmai pentru situații ca aceasta, asculta cu concentrația rece a celor care înțeleg că intră într-un caz important. "Alexandru, ce post ocupă această doamnă astăzi?" A fost o scurtă tăcere la celălalt capăt. Cameristă, Raluca. Raluca a avut nevoie de 2 secunde să răspundă. Când a făcut-o fără surpriză. "Înțeles, Alexandru. O voi prim ca pe un consilier senior. Altceva? Da. Sună acum la fundația corporativă să elibereze fondul de urgență medicală. Chiar în această seară, un minor pe nume Andrei Vladeanu are nevoie de medicație urgentă. Mobilizează totul. Laboratorul Pradel Vasilescu să îi livreze trimiterea în seara asta, indiferent de oră, iar costul să fie virat direct din contul corporativ, nu din contul hotelului. Sub nicio formă nu trebuie anunțată conducerea hotelului Imperial Brâncovian despre această mișcare. M-ai auzit, Raluca? Sub nicio formă." "Te-am auzit. O fac acum." Alexandru a închis. A continuat să meargă. Orașul din jur i-a părut, pentru prima dată în ani, un loc pe care nu-l controla pe deplin, dar și, pentru prima dată în ani, un loc unde ceva putea fi încă salvat.
Înapoi la apartamentul familiei Vlădeanu, Andrei a deschis ușa cu zăvorul pus, fără să scoată lanțul. Tânărul în costum, închis la culoare și a înclinat capul cu respect. Avea un plic sigilat într-o mână și un mic pachet refrigerat în cealaltă. Scuzați, ora, tinere, am ordin să nu livrez această trimitere nimănui altcuiva decât destinatarului sau unui membru direct al familiei. Este medicație de continuitate strictă. Am sunat la telefonul mamei dumneavoastră și nu a răspuns. Am venit direct. Dacă semnați pentru primire, las pachetul chiar aici și mă retrag. Andrei a privit plicul. Pe expeditor era scris cu litere clare: Fundația Corporativă Brâncoveanu, Unitatea de Urgență Socială. Tânărul a simțit că lumea îi se înclină cu un grad. Brâncovean, lanțul hotelier unde lucra mama sa, compania pe care el, de ani de zile, o imaginase ca o clădire rece de la celălalt capăt al orașului, unde nimeni nu, și amintea că mama sa exista. Și de la aceeași companie, în aceeași seară, ajungea la ușa apartamentului un pachet cu medicație care purta numele mamei sale scris pe lateral. Andrei a semnat pentru primire cu mâna încă tremurând. Tânărul de la laborator i-a înmânat pachetul refrigerat, i-a făcut o mică reverență profesională și s-a retras fără să mai spună nimic. Tânărul a închis ușa, a rămas în picioare pe holul apartamentului cu pachetul în mâini. L-a deschis cu grijă. În interior, perfect conservată, se afla medicația de care avea nevoie pentru următoarele luni. Și lângă medicație, o mică carte de vizită imprimată cu o singură rând scris de mână, pentru ca niciun copil să nu mai depindă vreodată de tăcerea mamei sale. A. B. Andrei a citit cartea de vizită de 3 ori și atunci, cu cartea de vizită strânsă la piept, a auzit cheia mamei sale rotindu-se în broasca ușii principale. Elena a intrat în apartament. Avea ochii obosiți, avea fața unei nopți de 100 de ani, dar când și-a văzut fiul stând în mijlocul holului cu cutia de la laborator în mâini și cu cartea de vizită în palmă, a știut, fără să fie nevoie să întrebe, că ceva în acea casă tocmai se schimbase pentru totdeauna. Mamă și fiu s-au privit în tăcere. Și atunci Andrei, cu vocea frântă, a spus doar: Mamă, cine e AB? Elena a simțit că îi taie respirația, dar înainte să poată răspunde, telefonul ei a sunat din nou. Soneria a tăiat tăcerea apartamentului ca un cuțit. Era un mesaj de la Raluca Stănescu. 2 rânduri. Doamnă Elena, vă aștept mâine la biroul meu și vă rog să aduceți orice document aveți despre mișcările apartamentului 814. În seara asta, un oaspete al hotelului Imperial Brâncovean a încercat să anuleze fără preaviz rezervarea doamnei Ana Popescu. Operațiunea a fost oprită la timp, dar ea nu mai este în siguranță în acel hotel. Elena și-a dus mâna liberă la gură. Răzvan Florescu tocmai mutase prima piesă pentru a se debarasa de dovada vie, iar dovada vie era o bătrână neajutorată care locuia singură în apartamentul 814 al hotelului Imperial Brâncoveanu. Elena a citit mesajul Ralucăi de 3 ori înainte de a se mișca. Apoi și-a ridicat privirea spre fiul său, care stătea încă pe holul apartamentului, cu pachetul de la laborator în mâini și cu cartea de vizită strânsă la piept. A spus: Trebuie să mă întorc la hotel acum. Mamă, abia ai ajuns. Știu, Andrei, dar există o persoană în acel hotel care este singură, o persoană care m-a îngrijit când aveam vârsta ta și în seara asta au încercat să o scoată din camera ei fără să anunțe. Andrei nu a mai întrebat și a coborât privirea spre pachet, apoi s-a uitat la mama sa și pentru prima dată în acea noapte, pe fața tânărului a apărut ceva nou. Nu era frică, era decizia adultă a unui fiu care înțelege, într-o fracțiune de secundă, că mama sa nu mai cere permisiunea să trăiască. Du-te, mamă, eu pun asta la frigider. Ai grijă de doamna Ana. Eu sunt bine aici. Elena s-a apropiat, l-a sărutat pe frunte, l-a mângâiat pe ceafă cu mâna liberă, i-a șoptit ceva ce Andrei avea și amintească tot restul vieții, deși niciunul dintre ei nu știa încă. Viața mea, dacă în seara asta nu ajung la micul dejun, e acea carte de vizită pe care o ai în mână, cea pe care scrie A, B. Sună la numărul de pe spatele cărții și spune-i acelei persoane, fără să tremuri, că ești fiul Elenei Vlădeanu. Acea persoană va avea grijă de tine. Andrei a încuvințat în tăcere. Avea ochii strălucitori, dar nu a lăsat să îi cadă nicio lacrimă. Și-a dat seama că în acea noapte mama s-a trata pentru prima dată ca pe un adult și a înțeles că singurul mod corect de a onora acest tratament era să răspundă cu înălțimea adultului pe care ea îl vedea. Elena a ieșit din apartament. Hotelul Imperial Brâncovean
La acea oră părea deja o altă clădire. Holul principal era pe jumătate luminat. Recepționera de noapte, Luminița Petrescu, a ridicat privirea când a văzut-o pe Elena intrând pe ușa laterală de serviciu. După fața cameristei, Luminița a înțeles imediat că ceva important se întâmplă în clădire. Elena a traversat holul fără să salute, a chemat liftul de serviciu, a urcat la etajul 8. Când ușile s-au deschis, a găsit coridorul diferit. Doi bărbați din personalul de securitate stăteau în fața ușii apartamentului 814. Unul dintre ei era un paznic pe care ea îl văzuse rar, un tânăr cu privire nervoasă. Celălalt era un bărbat mai în vârstă, cu o prezență liniștită, pe care ea nu-l mai văzuse niciodată în acea clădire. Elena s-a apropiat. Paznicul tânăr a făcut un pas înainte și i-a blocat calea. Cameristă, această cameră este sub controlul securității. La instrucțiunile conducerii nu se poate intra. Și oaspetele, doamna Ana, este bine. Oaspetele este transferat la o altă proprietate a lanțului din motive administrative. A fost deja anunțată. Elena a simțit cum sângele îi urcă la față. Transferată de cine? În seara asta, la ora asta? Paznicul tânăr a ezitat. Urma să răspundă. Dar înainte să poată articula un cuvânt, celălalt bărbat, cel mai în vârstă, cel cu prezența liniștită, a făcut un pas înainte și a vorbit pentru prima dată. Doamnă Vlădeanu, numele meu este Dan Cogiocaru. Sunt noul șef de securitate nocturnă al lanțului. Am sosit acum 40 de minute la ordinul, direct al domnului Brâncoveanu. Această cameră nu mai este sub controlul conducerii hotelului, este sub controlul meu și oaspetele nu merge nicăieri. Paznicul tânăr a pălit. Dan s-a întors spre el cu un calm profesional. Vă invit să vă retrageți la postul dumneavoastră din hol. Prezența dumneavoastră nu mai este necesară la acest etaj. Și vă rog, informați-l pe domnul Florescu, dacă vă întreabă, că apartamentul 814 este stabil și că oaspetele va rămâne în el în seara asta. Paznicul tânăr a încuviințat fără să înțeleagă bine ce se întâmplă. A mers spre lift. Ușile s-au închis în spatele lui. Dan Cogiocaru a privit-o pe Elena cu respect. Doamnă, domnul Brâncoveanu mi-a dat instrucțiuni clare. Aveți acces liber în acest apartament. Doamna Ana este deja la curent cu ce s-a întâmplat. Este bine, vă așteaptă. Elena a încuvințat și a aranjat șorțul, s-a apropiat de ușă, a bătut ușor cu degetele. Doamnă Ana, sunt eu. Vocea fragilă de la celălalt capăt a răspuns imediat. Intră, dragă, intră. În interiorul apartamentului, doamna Ana Popescu stătea pe canapeaua din living cu o pătură pe picioare și o ceașcă de ceai în mâini. Avea părul alb, prins într-un coc impecabil, în ciuda orei. Când a văzut-o pe Elena intrând, i-a întins mâna liberă cu o calmă de aristocrată bătrână. Vino, dragă, stai aici cu mine. Elena s-a așezat pe marginea canapelei, i-a luat mâna. Mâinile anei erau fine, reci și veci, ca o hartie de scrisoare păstrată într-un sertar. Doamna Ana, v-au făcut ceva? Nu, dragă, nu mi-au făcut nimic. Au venit niște bărbați de la hotel acum puțin timp. Mi-au spus că trebuie să mă mut la o altă proprietate a lanțului, că era pentru binele meu. Eu le-am spus că nu. Le-am spus că asta e casa mea, că sunt aici de ani de zile și că dacă vor să mă scoată trebuie să îl cheme pe avocatul meu. Ei s-au privit un moment și atunci a venit acest domn de la securitate, cel nou, de pe coridor, le-a cerut să plece și au plecat, dragă, fără să discute, ca niște câini care primesc un ordin de la un nou stăpân. Elena și-a dus mâna liberă la gură. Bătrâna, lucidă ca un brici în ciuda anilor, susținuse singură prima ofensivă a lui Răzvan și câștigase suficient timp pentru ca rețeaua lui, Alexandru, să o protejeze. Doamna Ana, trebuie să vă spun câteva lucruri în seara asta, lucruri pe care nu vi le-am putut spune înainte, lucruri care s-au întâmplat în acest hotel de luni de zile și despre care nu v-am vorbit pentru că mi-a fost frică. Dragă, eu știu deja. Elena a ridicat capul surprinsă. Cum spuneți? Eu știu deja, Elena, nu tot, dar știu destul de mult. O bătrână care stă de ani de zile în același loc. Dragă, vede lucruri și chiar dacă nu înțelege numerele de pe facturi, înțelege când un director o privește diferit. Eu bănuisem pe Răzvan de mult timp, dar cum bănuisem singură, nu puteam face nimic. Și pentru că și tu bănuiai, dragă, și eu vedeam pe fața ta când intrai în camera asta. Singurul lucru care mi rămânea era să aștept ca viața să ți dea într-o zi ca zi. Elena a simțit cum îi se umplu ochii de lacrimi. Doamna Ana,
De ce nu mi-ați spus niciodată nimic? Pentru că aveai un fiu bolnav, dragă, și eu nu voiam să fiu motivul pentru care tu să pui în pericol existența acelui băiat. Eu sunt bătrână, Elena. Eu am trăit deja. Fiul tău abia începe. Am preferat să plec eu din acest hotel fără zgomot decât să-l văd pe Andrei fără medicație. Elena și-a afundat fața în mâini. A plâns fără să se disimuleze. A plâns pentru ani de tăcere, pentru ani de singurătate împărtășită fără să știe, pentru femeia în vârstă care fusese dispusă să piardă totul în tăcere pentru ca fiul ei să nu piardă nimic. Doamnă Ana, vă amintiți de mama mea? Bătrâna a zâmbit. Un zâmbet mic, vechi, care părea să vină de foarte departe în timp. Cum să nu mi-amintesc, dragă? Mama ta, Ramona, era prietena mea de suflet. Am cunoscut-o când eram amândouă tinere. Soțul meu și eu nu puteam avea copii. Mama ta nici pe tine nu te avea încă. Când în sfârșit ai sosit tu, mama ta mi-a spus: Ana, fetița asta va fi la fel de a ta ca și a mea. Și eu te-am luat în brațe înaintea aproape oricui în această lume. Când mama ta a murit, i-am făcut o promisiune la căpătâiul ei, dragă. I-am promis că atâta timp cât voi fi în viață, tu nu vei fi singură. De aceea te-am ajutat să intri în acest hotel. Și de aceea, dragă, în seara asta când acei bărbați au vrut să mă scoată, singurul lucru la care m-am gândit a fost: dacă mă scot, Elena pierde singura persoană care mai are grijă de ea. Nu aveau să mă scoată. Elena s-a frânt de tot, a îngenunciat în fața canapelei bătrânei și a sprijinit capul pe genunchii Anei și a plâns cum nu, și mai permisese să plângă de decenii. Ana i-a mângâiat încet părul cu mâinile fine și vechi, așa cum o mângâiase pe Ramona în ziua în care fusese făcută promisiunea. Dragă, azi mama ta, Ramona, oriunde ar fi, respiră liniștită pentru prima dată în mulți ani. La câteva etaje distanță, în biroul său privat de la etajul 12, Răzvan Florescu a închis telefonul cu un zâmbet care înghețase pe jumătate. Paznicul tânăr pe care îl trimisese la etajul 8 tocmai îl informase că transferul doamnei Ana fusese oprit de un nou șef de securitate nocturnă pe nume Dan Cogiocaru. Răzvan nu auzise niciodată acest nume. Răzvan nu angajase pe nimeni cu acest nume, ceea ce însemna un singur lucru. Alexandru Brancovean, proprietarul lanțului, omul pe care Răzvan îl crede a dormit în conacul său privat de la celălalt capăt al orașului, trimisese un propriu șef de securitate la etajul 8 al hotelului Imperial Brâncovean, chiar în acea seară, fără să-l anunțe pe directorul general, fără să treacă prin niciun canal intern, ceea ce însemna că Alexandru știa ceva. Răzvan și-a turnat un alt pahar scurt de pe bufet, dar de data asta mâna i-a tremurat la turnare. Pentru prima dată în mulți ani a simțit ceva ce aproape că nu, și mai amintea cum se numea: frica. A ridicat telefonul din nou, a format numărul nepotului său, Mihai Florescu. Mihai, trezește-te, avem o problemă. Unchiul, e aproape 3 dimineața. Trezește-te. I-am spus că avem o problemă. Brâncoveanu a trimis oameni de ai lui la hotel în seara asta. A pus un șef de securitate la etajul 8 care nu răspunde mie. Au oprit transferul bătrânei. Ceva se mișcă, Mihai, și nu se mișcă în favoarea noastră. A fost o tăcere la celălalt capăt al firului. Când Mihai a răspuns, vocea sa a ieșit mai trează decât fusese toată noaptea. Unchiule, știu cine ar fi putut anunța. Cine? Camerista de la etajul 8. Femeia aia mai în vârstă, cu ochii ciudați, Vlădeanu. De ceva timp îmi stă pe cap. Răzvan a tăcut. A strâns paharul între degete. Mihai, am nevoie ca femeia aia să nu ajungă la biroul Ralucăi Stănescu mâine dimineață. Înțelegi ce-ți spun? Înțeleg, unchiule. Cum vrei să o opresc? Nu-mi pasă cum, dar oprește femeia aia înainte să ajungă acolo. Dacă Raluca ascultă ce are de spus camerista aia, mâine la ora asta tu și eu vom semna amândoi declarații la o secție de poliție. Mihai a închis apelul. Răzvan a rămas privind paharul cu lichior fără să se miște. Afară, pe fereastra de la etajul 12, orașul dormea încă. Dar în interiorul acelui birou, în tăcere, un bărbat care de ani de zile se crezuse intangibil, tocmai ordonase singurul lucru pe care nu ar fi trebuit să-l îndrăznească niciodată să-l ordone. Și o femeie care la acea oră era îmbrățișată cu o bătrână în apartamentul 814, nu avea nicio idee că, în timp ce consola bătrânica, cineva tocmai decisese că ea nu va ajunge la biroul auditorei a doua zi dimineață. Primele lumini ale zorilor începeau să coloreze orașul când Elena a ieșit, în sfârșit, din apartamentul 814 al hotelului Imperial Brâncoveanu.
Doamna Ana adormise pe canapea cu pătura pe picioare și ceașca de ceai golă lângă ea. Dan Cogiocaru, noul șef de securitate nocturnă, stătea ferm pe coridor, în postura cuiva care nu intenționa să se miște de acolo până nu sosea înlocuitorul său de încredere. Înainte de a coborî în hol, Elena a scos telefonul din buzunarul șorțului. Mesajul de la Raluca Stănescu era încă acolo, clipind pe ecran. I-a răspuns cu o singură rând. Merg la biroul dumneavoastră chiar acum, doamnă. Am ce mi-ați cerut și mult mai mult. Raluca a răspuns în mai puțin de 1 minut. Vă aștept. Adresa vă va ajunge pe telefon în 30 de secunde. Și vă rog, doamnă Elena, nu luați taxi la ușa hotelului. Mergeți 2 străzi spre nord și luați unul de acolo. Este important. Elena a citit mesajul de 2 ori. Acel este important, nu necesita explicații. Auditora știa și ea că ceva se mișca în umbră. A coborât cu liftul de serviciu. A traversat holul principal în tăcere. Luminița Petrescu, recepționera de noapte, a ridicat privirea abia când a văzut-o pe cameristă trecând. Pentru o fracțiune de secundă, privirile celor 2 femei s-au încrucișat în holul gol și în acea fracțiune de secundă, Luminița a făcut ceva ce Elena nu se așteptase. I-a făcut un mic semn din cap, un gest mic, aproape imperceptibil, gestul cuiva care tace de luni de zile și dintr-o dată îndrăznește să lase să se înțeleagă, fără cuvinte, că a înțeles tot ce se întâmpla. Elena i-a răspuns la gest și a continuat să meargă spre ușa laterală de serviciu. Când a ieșit pe stradă, aerul dimineții i-a lovit fața cu o răceală curată. Și-a amintit indicația Ralucăi. A mers 2 străzi spre nord. Străzile din centru la acea oră erau încă aproape goale, cu primii vânzători ambulanți începând să și deschidă standurile pe trotuare și un miros îndepărtat de cafea proaspăt, făcută ieșind dintr-un chioșc deschis non-stop. La jumătate de stradă de intersecția unde intenționa să ia un taxi, Elena a observat ceva. O mașină închisă la culoare staționată pe trotuarul de vizavi, cu motorul pornit și geamurile fumurii. Nu era nimic deosebit la o mașină staționată la aceea ora în aceea zonă, dar era ceva în acel vehicul care a pus-o în alerta fără cea ea însă și să știe de ce. Motorul pornit la ralanti, poziția exactă a mașinii în fața ieșirii laterale a hotelului și șoferul, pe care ea nu-l putea vedea pe deplin prin geamul fumuriu, dar a cărui siluetă se apleca înainte de fiecare dată când ea făcea un pas. Elena a simțit cum inima îi se accelerează și a amintit cuvintele Ralucăi. Este important. Și a amintit cuvintele lui Alexandru din noaptea precedentă. Sub nicio formă nu trebuie anunțată conducerea hotelului Imperial Brâncovian. Și a amintit fața lui Răzvan Florescu, pe care o văzuse de atâtea ori pe coridorul de la etajul 12, acel zâmbet ușor care de atâtea ori îi se păruse excesiv, și a înțeles într-o fracțiune de secundă că persoana din mașina de vizavi nu era o întâmplare. La câteva străzi distanță, Mihai Florescu închidea telefonul în mașină, pe care o parcase chiar el în fața ieșirii laterale a hotelului cu aproape o oră în urmă. Primise ordinul de la unciul său în miezul nopții și ajunsese în timp record. Instrucțiunea fusese clară. Să o oprească pe Elena înainte de a ajunge la biroul auditorei. Cum o oprea era treaba lui. Mihai avea 26 de ani, o ambiție pe care o confunda cu inteligența și credința foarte frecventă printre complicii juniori, că ceea ce este dificil li se întâmplă mereu altor persoane. A văzut-o pe Elena ieșind din hotel, a văzut-o mergând spre nord, a pornit motorul mașinii, a așteptat ca ea să înainteze 2 străzi, apoi a eliberat frâna și a început să se miște încet, menținându-se mereu la jumătate de stradă distanță. Nu avea să îi facă nimic fizic. Mihai nu era genul acela de complice. Planul său era mai degrabă să o intercepteze pe o stradă laterală, să se prezinte ca reprezentant al hotelului cu un plic sigilat în mână, să-i ofere o compensație generoasă pentru serviciile prestate în schimbul unei demisii semnate în acel moment și să o ducă la hotel pentru a semna actele în fața notarului prieten al unciului său. Planul era simplu, curat, fără scandal și, în mintea lui Mihai, total posibil. Ceea ce Mihai nu știa era că, la 3 mașini distanță în spatele propriei sale mașini, un alt vehicul îl urmărea de ceva timp, un sedan negru, sobru, fără însemne. Și în interiorul acelui sedan, pe scaunul pasagerului, călătorea un bărbat mai în vârstă, cu o prezență liniștită, care purta un sacou de portar,
dar nu mai era în timpul programului de lucru. Domnul Aurel Dinescu nu se întorsese acasă la terminarea turei. Primise pe telefonul său, cu 20 de minute în urmă, un scurt mesaj de la Alexandru Brâncovean care spunea: Domnule Aurel, dacă doamna Vlădeanu iese singură din hotel, urmați-o. Dan Cogiocaru este ocupat la etajul 8. Nu o lăsați fără protecție. Trimit o mașină să vă ia în 5 minute. Domnul Aurel păstrase telefonul fără să răspundă. A așteptat la ușa hotelului până când Dan i-a făcut un semn din hol că Elena cobora. A ieșit pe ușa personalului. Sedanul l-a luat de la colț și de atunci șoferul, un profesionist de securitate al lanțului Brâncoveanu, menținea distanța exactă care le permitea să vadă mașina suspectă din față fără a fi văzuți. Domnule Aurel, a spus șoferul cu voce joasă, cel din față se apropie de doamnă. Avancez? Încă nu. Și arată-l primul mâna. Sedanul a urmat la distanță. Mihai a accelerat puțin. Elena, la jumătate de stradă mai în față, se oprise din mers. Stătea în fața unui chioșc deschis non-stop, prefăcându-se că privește revistele din vitrină, dar în realitate avea telefonul în mână, formând un număr pe care domnul Aurel nu-l putea vedea. Telefonul domnului Aurel a vibrat. Era ea: Domnule Aurel, o mașină mă urmărește. Știu, dragă, sunt în spate. Stai liniștită. Continuă să mergi ca și cum nu l-ai fi văzut. La următoarea intersecție, virează la dreapta. Nu te uita înapoi. Eu mă ocup. Domnule Aurel, sunteți pe stradă. De 20 de ani, domnul Brâncovean nu i-a mai cerut un favor acestui bătrân. Dragă, nu aveam să le dezamăgesc la prima ocazie. Elena a simțit cum i se umplu ochii de lacrimi, dar nu le-a lăsat să cadă. A închis apelul, a băgat telefonul în buzunar, a mers spre colț, a virat la dreapta așa cum îi indicase domnul Aurel și atunci ceva s-a mișcat rapid în spatele ei. Mihai Florescu a văzut-o pe cameristă virând colțul. A accelerat. Când a virat și el, o fracțiune de secundă mai târziu, a găsit strada diferită de cum își imaginase. Elena continua să meargă, da, dar de cealaltă parte a străzii, staționat pe trotuar, era un sedan negru cu ușa pasagerului deschisă și, coborând din sedan cu o calmă derutantă, un bărbat mai în vârstă pe care Mihai l-a recunoscut imediat. Portarul de la hol, bătrânul de la hotelul Imperial Brâncovean. Omul pe care Mihai îl ignorase de luni de zile de fiecare dată când intra în clădire pentru a se întâlni cu unchiul său. Domnul Aurel a traversat strada cu pas ferm, a ridicat mâna nu pentru a amenința, ci pentru a indica. Și când Mihai a oprit mașina cu reticență, domnul Aurel s-a apropiat de geamul șoferului cu o seninătate pe care tânărul nu i-o mai văzuse niciodată. A bătut la geam cu 2 degete. Mihai l-a coborât. Tinere Florescu. Mihai a înghițit în sec. Portarul îi știa numele. Ce vrei, bătrâne? Vreau să oprești motorul, să cobori din mașină și să te așezi cu noi în sedanul din spate. Trebuie să vorbim. Nu am nimic de vorbit cu un portar. Domnul Aurel a zâmbit abia. Un zâmbet mic, răbdător vechi. Nu cu mine trebuie să vorbești, tinere, ci cu doamna Raluca Stănescu, care te așteaptă la biroul ei de o oră. Unchiul tău te-a trimis să o oprești pe ea. Ea te așteaptă pe tine. Decide cum preferi să ajungi la acel birou, tinere. Pe propriile picioare, vorbind cu noi sau însoțit de oameni care nu te vor întreba de 2 ori. În spatele sedanului negru, la colț, un alt vehicul apăruse fără ca Mihai să-l observe înainte. O altă mașină închisă la culoare. Un alt șofer, un alt bărbat din echipa proprie de securitate a lui Alexandru. Rețelele pe care proprietarul lanțului le țesuse în câteva ore erau mai dense decât își imaginase Mihai vreodată. Tânărul a rămas privind pe domnul Aurel în tăcere și pentru prima dată în acea noapte lungă, pe fața lui a apărut gestul exact pe care atâția complici juniori îl au când înțeleg prea târziu că partea de care erau nu era partea care câștiga. A coborât din mașină. Domnul Aurel l-a escortat până la sedan. Ușa s-a închis în spatele lui. Elena, de la jumătate de stradă mai în față, a văzut întreaga manevră peste umăr. Nu s-a oprit. A continuat să meargă spre intersecție, unde, în sfârșit, avea să cheme un taxi pentru a ajunge la biroul Ralucăi. Dar înainte de a chema taxiul, telefonul ei a vibrat din nou. Era Alexandru. Doamnă Elena, sunteți bine? Sunt bine, domnule. Domnul Aurel tocmai l-a ridicat pe Mihai Florescu de pe stradă. A fost o tăcere la celălalt capăt al firului. Când Alexandru a răspuns, vocea sa a ieșit diferită. Nu era satisfacție,
Era ceva ce semăna mult cu durerea unui om care termina de acceptat dimensiunea exactă a trădării pe care o trăise sub propriul său acoperiș. Doamnă, am nevoie să mergeți la biroul Ralucăi. Am nevoie să povestiți totul și am nevoie să rămâneți acolo până la noi ordine. Azi, la ora 11 dimineața, voi convoca Consiliul de Administrație al lanțului Brâncovean la o ședință de urgență în această clădire. Vreau să fiți prezentă când îl vom convoca pe Răzvan Florescu la acea ședință. Vreau ca el să vă vadă intrând în sală. Vreau ca el să știe, după fața dumneavoastră, că tăcerea pe care a cumpărat-o de ani de zile tocmai s-a sfârșit. Elena nu a răspuns imediat. Când a făcut-o, vocea ei a ieșit fermă. Voi fi acolo, domnule. A închis apelul, a chemat taxiul, a urcat. Taxiul a pornit spre cartierul unde Raluca Stănescu o aștepta. Dar în timp ce taxiul avansa pe străzile care începeau să se trezească, telefonul Elenei a vibrat încă o dată. Nu era Alexandru, nu era Raluca, era Andrei. Elena a răspuns. Mamă, e cineva la ușa apartamentului. Sună la interfon. Nu vor să spună numele. Zic că vin din partea hotelului. Elena a simțit că aerul îi părăsește pieptul. Răzvan Florescu tocmai mutase a doua piesă și de data asta piesa era fiul ei. Elena a strâns telefonul la ureche cu mâna care nu-i mai tremura. Taxiul avansa pe bulevarde care începeau să se trezească și orașul căpăta culoarea albastră pală a primelor ore. Vocea lui Andrei, la celălalt capăt al liniei, suna senin, prea senin pentru un tânăr de vârsta lui, confruntând asta singur. Mamă, vrei să deschid? Nu, viața mea, nu deschide. Dă-mi la interfonul blocului. Spune-i că tu ești cel care vorbește cu mine și dă-mi aparatul. Mamă, portarul nu e acolo. De ceva timp nu răspunde jos. Cel care a sunat a vorbit direct la interfonul din casă. Elena a simțit că îi se strânge pieptul. Portarul blocului, domnul Gheorghe, era de ani de zile la acel post. Faptul că nu era la postul său de la intrare în Zori era ciudat. Prea ciudat. Fiule, ascultă, mă cu calm. Nu deschizi ușa nimănui, ai înțeles? Nimănui? Și vei face altceva. Vei scoate cartea de vizită pe care ți-am lăsat-o aseară, cea pe care scrie A. B. Vei suna la numărul de pe spate. Vei spune că ești fiul Elenei Vladeanu și îi vei povesti ce se întâmplă în acest moment. Chiar acum. O fac acum, mamă. Stai liniștită. Și Andrei, da, mamă. Nu, ți fie frică, fiule. De data asta nu ești singur. Elena a închis. Imediat a format un alt număr. Alexandru a răspuns la primul ton. Domnule Brâncoveanu, la ușa blocului unde locuiește fiul meu este cineva care spune că vine de la hotel. Portarul blocului nu este la postul său și fiul meu este singur sus. A fost o pauză foarte scurtă la celălalt capăt al liniei. Când Alexandru a răspuns, vocea sa a ieșit într-un alt ton. Nu tonul omului de afaceri, ci tonul omului care înțelege, într-o fracțiune de secundă, că războiul tocmai se mutase din clădirea sa în clădirea altei persoane. Doamnă Elena, dați-mi adresa exactă a blocului dumneavoastră. Dan Cogiocaru este deja în mișcare. Va ajunge înaintea oricui. Aveți încredere. Elena i-a dictat adresa cu voce calmă. A închis apelul. Taxiul continua să avanseze spre biroul Ralucăi, dar Elena, în următoarele minute, a fost singura persoană din vehicul care părea să nu fie în vehicul. Avea corpul pe bancheta din spate. Avea capul împărțit între două locuri din oraș. Apartamentul unde fiul ei decidea dacă deschide ușa sau nu. Și biroul unde o auditoră o aștepta să asculte adevărul care avea să dărâme un om puternic. La câțiva kilometri distanță, la ușa blocului familiei Vladeanu, un individ în costum gri insista la interfon în timp ce își verifica telefonul. Avea un plic alb sub braț și expresia profesională a cuiva care îndeplinește o sarcină care nu-l interesează prea mult, dar care plătește bine. Nu știa că persoana care l angajase era nepoata lui Răzvan Florescu. Pe o ramură a arborelui genealogic, nepotul Mihai, în încercarea sa de a acoperi ultima piesă, trimisese un curier extern, cu un plic care oferea familiei Vladeanu o asistență socială imediată, în schimbul semnării de către mamă a unei mici scrisori de demisie voluntară din hotel în momentul primirii plicului. Era stângaci, era disperat, era ultimul cartuș al unui om care deja pierdea. Individul în costum gri nu a apucat să sune la interfon pentru a treia oară. În spatele lui, două automobile închise la culoare s-au oprit la bordură. Dintr-unul a coborât Dan Cogiocaru, cu postura liniștită a omului care rezolva deja urgențe de 12 ore.
Din celălalt a coborât un tânăr care purta vizibil insignia echipei de securitate corporativă a lanțului Brâncoveanu. Dan s-a apropiat de individul în costum gri. I-a cerut, fără să ridice vocea, să se identifice. Individul, văzând insignele, a încercat să se retragă. Dan l-a oprit cu un gest al mâinii. Plicul pe care el aveți, domnule, conține informații legate de un minor. Asta inaceasta, țara necesita documentație specială. Baboi ruga să mai însoțiți la secția de poliție din cartier. Plângerea este depusă chiar acum. Dacă intenția dumneavoastră a fost să livrați un document inofensiv, nu veți avea probleme. Dacă era altceva, nici nu veți avea mult spațiu pentru a inventa ceva pe parcurs. Individul în costum gri nu a răspuns. S-a lăsat condus spre una dintre mașinile închise la culoare. Între timp, cel de-al doilea bărbat din echipă s-a apropiat de interfonul blocului. A apăsat numărul apartamentului Vladeanu. Vocea lui Andrei a răspuns imediat. Da, tinere Vladeanu, sunt din echipa domnului Brâncoveanu. Mama dumneavoastră ne-a anunțat. L-am ridicat deja pe domnul care a sunat la interfon. Totul este sub control. Voi urca să verific dacă totul este în ordine în interiorul apartamentului, dacă mă autorizați. Andrei a respirat pentru prima dată în ceea ce-i se păruse o oră. Urcați, domnule. Când taxiul Elenei s-a oprit la ușa biroului Raluca Stănescu, telefonul cameristei a vibrat. Era un mesaj scurt de la Alexandru. Fiul dumneavoastră este bine. Individul a fost interceptat înainte de a urca. Dan vă va trimite fotografii de la operațiune imediat ce va fi liber. Concentrați-vă pe ședință, doamnă Elena. Partea dificilă de azi încă nu a început. Elena a citit mesajul, a închis ochii o secundă, a plătit taximetristul, a coborât. Clădirea unde funcționa auditoria internă, corporativă a lanțului Brâncovean, era o clădire de birouri sobre, din marmură gri și geamuri închise la culoare, într-o zonă centrală pe care Elena o văzuse trecând de multe ori din autobuz, dar în care nu intrase niciodată. A urcat cu liftul până la etajul unde o așteptau. Ușile s-au deschis într-un coridor curat, silențios, cu plante vii în ghivece mari. Raluca Stănescu a ieșit să o primească personal. Femeie tânără, cu pas ferm, costum sobru. Când a văzut-o pe Elena, a făcut ceva ce camerista nu se așteptase. A salutat-o cu aceeași reverență profesională cu care ar fi salutat un director senior. Doamnă Vladeanu, intrați, vă rog. Vă așteptam de mult timp. Elena a rămas în picioare pe coridor pentru o clipă. Doamnă, scuzați-mă, dar eu știu bine cine sunt. Nu este necesar să mă tratați așa. Raluca a privit-o în ochi și a răspuns cu o calmă care avea ceva ascuțit. Doamnă, Alexandru mi-a ordonat să vă tratez ca pe un consilier senior al lanțului, dar vă voi mărturisi ceva. Când mi-a dat acel ordin aseară, am avut un moment, doar un moment, dar l-am avut, în care m-am gândit. Ce exagerare, o cameristă. Am coborât la cafeneaua clădirii în timp ce vă așteptam. Am stat 20 de minute gândindu-mă la acel moment și am urcat înapoi rușinată de mine însămi, doamnă, pentru că am înțeles că prima persoană care a judecat după uniformă înainte de a asculta a fost eu. Îmi pare rău. Și vă rog să mi permiteți să vă ascult acum cu atenția pe care o meritați. Elena nu a răspuns imediat. Când a făcut-o, a zâmbit abia. Un zâmbet mic, obosit, frumos. Vă mulțumesc pentru onestitate, doamnă. Să intrăm. Cele două femei au intrat în birou. Pe masa de ședințe era deja un dosar deschis. În interior, Elena a recunoscut copii ale mișcărilor de cont ale doamnei Ana, liste de taxe fantomă și, ceea ce a surprins-o cel mai mult, fotocopii de documente vechi cu caligrafie de mașină de scris, care nu puteau fi altceva decât arhiva personală a domnului Aurel Dinescu. Livrată chiar în acea dimineață. Raluca i-a oferit o ceașcă de cafea, s-a așezat în fața ei, a pornit un mic reportofon. Doamnă Vladeanu, să începem de la început. Spuneți-mi ce ați văzut în ultimele luni, fără să omiteți nimic. Elena a respirat adânc și a început să vorbească. La mulți kilometri distanță, în casa sa privată, Răzvan Florescu tocmai se bărbierise în fața oglinzii din baie. Nu dormise. Petrecuse toată noaptea încercând să l-o contacteze pe Mihai, iar telefonul nepotului suna ocupat. Încercase să l-o contacteze pe individul în costum gri și nici el nu răspundea. Încercase să îl contacteze pe paznicul tânăr pe care îl trimisese la etajul 8 cu o seară înainte. Și nici el. Pentru prima dată în mulți ani, niciuna dintre piesele sale nu răspundea. Atunci i-a sunat telefonul.
Pe ecran a apărut numele pe care îl aștepta cel mai puțin la acea oră. Alexandru Brâncoveanu. A răspuns cu mâna fermă. Abilitate veche a bărbaților obișnuiți să se prefacă. Alex, dragule, s-a întâmplat ceva. Vocea lui Alexandru a ieșit cordială, prea cordială. Răzvan, am nevoie să vii azi la ora 11 exact la hotel. Am convocat o ședință extraordinară a Consiliului. Nimic grav, o problemă operațională. Îmi confirmi că ești? Desigur, Alex, sunt acolo. Încă ceva, Răzvan, vino îmbrăcat formal. Vor fi oameni din afara lanțului. Da, vin formal, Alex. Stai liniștit, te aștept, frate. Alexandru a închis. Răzvan a rămas privind oglinda mult timp. Frate. Cuvântul îi sunase a adio, dar Alexandru fusese mereu un om direct. Dacă ar fi bănuit ceva grav, nu l-ar fi sunat. L-ar fi pus să-l caute. Răzvan a terminat de bărbierit, s-a îmbrăcat cu unul dintre cele mai bune costume ale sale, a băut o cafea în grabă și a plecat spre hotelul Imperial Brancovian, cu același zâmbet ușor care îi deschisese uși toată viața. La ora 11 fix, sala Consiliului de Administrație a hotelului era deja plină. Membrii Consiliului, oameni de afaceri în vârstă, consilieri juridici istorici ai lanțului, 2 directori regionali care zburaseră de urgență cu avioane private, ocupau locurile din jurul marii mese de stejar. Raluca Stănescu era la capătul mesei cu laptopul deschis. Domnul Aurel Dinescu stătea rezemat de peretele lateral, senin, cu un plic gros pe genunchi. Dan Cogiocaru stătea lângă ușă cu brațele încrucișate. Alexandru Brâncovean prezida masa și în spatele sălii, într-un mic antreu cu geam fumuriu, pe partea opusă intrării, un spațiu conceput inițial pentru ca asistenții de protocol să urmărească ședințele fără a participa. Elena Vlădeanu stătea în tăcere. De la acel geam ea putea vedea toată sala, dar cei din sală nu o puteau vedea pe ea. La ora 11:02, ușa sălii s-a deschis. Răzvan Florescu a intrat cu zâmbetul său ușor, sacol impecabil, salutul său deschis către membrii Consiliului. L-a salutat pe Alexandru cu o strângere fermă de mână. S-a așezat la locul care îi se cuvenea, în dreapta proprietarului lanțului. Alex, sunt aici. Spune-mi ce urgență este. Alexandru l-a privit lung, apoi a deschis un dosar în fața lui, l-a rotit spre Răzvan. Răzvan, înainte de a începe, privește asta. Răzvan a coborât privirea. A văzut un prim document, o mișcare bancară, numele său, semnătura sa, contul paralel. Și-a ridicat privirea, zâmbetul i s-a înghețat pe jumătate. Alex, asta se poate explica. Te ascult, Răzvan. Este o mișcare de trezorerie internă, un împrumut intercompanii. Urmam să-ți spun săptămâna trecută, dar... Răzvan, vrei să explici și asta? Alexandru a rotit un al doilea document și un al treilea și un al patrulea și un al cincilea, fiecare mai compromițător decât precedentul. Răzvan, așezat în dreapta proprietarului lanțului, a văzut cum fiecare mișcare frauduloasă pe care o construise de ani de zile apărea pe masa de stejar ca niște cărți de joc pe care cineva mult mai bun jucător tocmai le așezase toate deodată. Când Alexandru a rotit al 7-lea document, lista completă a încasărilor fantomă din contul doamnei Ana Popescu din ultimele luni, semnată, autorizând încasarea de către RF, Răzvan Florescu a coborât privirea și pentru prima dată în viața sa de adult nu a găsit niciun zâmbet. Gata de a fi oferit. Alexandru a închis dosarul și a sprijinit mâinile pe masă. Răzvan, este o persoană în această clădire care în seara asta te-a îngenunchiat fără să te atingă cu un deget. O singură persoană, Răzvan, persoana pe care tu și nepotul tău ați trimis-o să o opriți înainte de a ajunge la această ședință. Persoana al cărei fiu bolnav ați încercat să folosiți ca piesă de presiune chiar în această dimineață. Răzvan și-a ridicat capul. Alex, ce persoană? Alexandru a ridicat mâna, a făcut un gest spre antreul din spate. Ușa de sticlă fumurie s-a deschis și Elena Vlădeanu a intrat în sala Consiliului de Administrație. Răzvan Florescu a rămas înghețat pe scaun. A văzut-o apropiindu-se încet, cu spatele drept, cu șorțul hotelului încă peste uniformă, cu ochii senini ai femeii care de ani de zile fusese invizibilă pe coridoarele sale, și a înțeles în acea secundă că persoana pe care el decisese să o trateze ca pe un obiect era singura persoană din acea clădire care nu uitase niciodată să fie umană. Alexandru s-a ridicat. Răzvan, înainte de a vorbi avocații și membrii Consiliului, va vorbi această doamnă, pentru că prima persoană care are dreptul să ți spună ce ai făcut nu sunt eu, este ea.
și Elena Vladeanu, stând la marginea mesei de stejar, în fața bărbatului care încercase să o facă să dispară chiar în acea dimineață, a deschis gura pentru a vorbi. Elena Vladeanu a rămas în picioare la marginea mesei de stejar. Sala Consiliului de Administrație al Hotelului Imperial Brâncoveanu o privea în tăcere. Membrii Consiliului, consilierii juridici, directorii regionali, oameni care într-o altă viață nu ar fi ascultat niciodată o cameristă la o masă ca aceasta, așteptau cu atenția imobilă care îi se acordă cuiva care este pe punctul de a schimba aerul unei încăperi. Răzvan Florescu stătea încă în dreapta lui Alexandru. Zâmbetul ușor dispăruse. Îi rămăsese pe față o expresie de om care se vede pentru prima dată din exterior. Elena a respirat adânc. S-a gândit la mama sa Ramona, care o visase universitară. S-a gândit la Andrei, care în acea dimineață deschisese ușa casei sale unor necunoscuți, fără să tremure. S-a gândit la doamna Ana, care rezistase singură în fața a doi bărbați de la hotel, cerându-le să și cheme avocatul. S-a gândit la domnul Aurel, care păstrase timp de 15 ani un plic așteptând pe cineva dispus să licitească. S-a gândit la ea însăși, alunecând pe peretele coridorului de la etajul 8 cu telefonul medicului la ureche și a început să vorbească. Domnule Florescu, v-am curățat biroul ani de zile, am curățat paharele de pe masa laterală, am șters praful care se aduna pe ramele tablourilor, am curățat hârtiile pe care le lăsați să cadă pe jos, fără să vă aplecați să le ridicați. Am făcut-o mereu cu respect pentru că mama m-a învățat că munca este muncă, dar au fost lucruri pe care le-am văzut și eu, domnule. Am văzut conturi mici care treceau pe sub birou, pe care le semnați fără să priviți persoana care le primea. Am văzut o bătrână pe nume Ana, care locuiește singură în această clădire de înainte ca eu să intru aici, primind taxe pe care ea nu le-ar fi putut cere niciodată. L-am văzut pe nepotul dumneavoastră, tânărul Florescu, ieșind la ore nepotrivite pe ușa de serviciu cu un dosar sigilat în mână. Am văzut multe lucruri, domnule, și ani de zile nu le-am spus pentru că fiul meu depinde de un medicament și pentru că dumneavoastră, fără să știți, erați stăpânul tăcerii mele. Sala era în tăcere absolută. Răzvan a coborât privirea. Aseară s-a întâmplat ceva care mi-a luat acea tăcere. Aseară, un bărbat pe care nu-l cunoșteam a stat pe coridorul de la etajul meu și mi-a pus o întrebare pe care nimeni nu mi-o mai pusese înainte. Și în această dimineață același bărbat a avut grijă de fiul meu când dumneavoastră, domnule, ați trimis un curier la ușa blocului meu să cumpere familia mea cu un plic. Nu vreau să vorbesc despre mine acum, domnule. Eu vreau să vorbesc despre doamna Ana. Pentru că doamna Ana este persoana care a rămas singură aseară într-o cameră în fața a doi bărbați care au vrut să o scoată din casa ei. Și este persoana pe care ați furat-o de luni de zile, știind că ea nu se putea apăra. Și acelei persoane, domnule, nu-i cer nimic pentru mine. Îi cer să îi returnați tot ce i-ați luat, până la ultimul bănuț. Și vă cer de asemenea să îi cereți scuze personal, privindu-o în ochi, înainte ca această sală să decidă ce va face cu dumneavoastră. Răzvan Florescu nu a răspuns. Mâinile îi tremurau pe masă. Raluca Stănescu a deschis laptopul. A început să citească cu voce tare lista completă a taxelor fantomă, autorizație cu autorizație, dată cu dată. Cifra finală, când a fost rostită, a fost suficient de mare pentru ca doi directori regionali să-și ducă mâna la frunte. Alexandru Brâncoveanu s-a ridicat. A mers până la ușa laterală a sălii, a deschis-o și a intrat doamna Ana Popescu. Bătrâna a mers încet, sprijinită de un baston subțire pe care aproape niciodată nu-l folosea în public, dar pe care în acea zi decisese să folosească pentru ca întreaga sală să o vadă mergând așa cum mergea. Fragilă la trup, intactă la suflet. Dan Cogiocaru o însoțise în tăcere de la lift. Doamna Ana a înaintat până în fața mesei de stejar. L-a privit pe Răzvan. Domnule Florescu, soțul meu mi-a lăsat acest loc ca ultima mea casă. Eu am avut încredere în acest hotel și acest hotel a avut încredere în dumneavoastră. Nu știu dacă voi mai trăi mulți ani, dar pe cei care mi rămân nu vreau să îi petrec păstrând ranchiună pe dumneavoastră. Vă voi spune singurul lucru pe care trebuie să vi-l spun și apoi nu vă voi mai vorbi niciodată. Soțul meu ar fi spus că un bărbat care fură o bătrână singură este un bărbat pe care nimeni nu-l va mai putea ajuta. Eu adaug un singur lucru din partea mea. Vă iert, nu pentru că meritați, domnule,
ci pentru că nu vreau să port greutatea de a nu vă fi iertat. Răzvan Florescu a plecat capul. Pentru prima dată în acea sală, umerii i-au tremurat. Nu și-a permis plânsul explicit, dar ceva s-a rupt în interiorul lui pe care nici el nu știuse că era întreg până atunci. Doamna Ana s-a întors. A mers încet până unde era Elena. I-a luat mâna și, în fața întregii săli, i-a spus cu voce tare ceea ce tăcuse toți acei ani. Dragă, mama ta, Ramona, oriunde ar fi astăzi, este mândră și eu de asemenea. Elena și-a dus mâna liberă la gură. Lacrimile i-au căzut fără ca de data asta să încerce să le ascundă. Raluca Stănescu a condus de acolo procedurile. Răzvan Florescu a fost demis din funcția sa în aceeași sesiune. A acceptat, asistat de avocatul său, un proces de colaborare care includea restituirea integrală a sumelor documentate, cedarea bunurilor care acopereau cele documentate și supunerea la consecințele civile corespunzătoare. Mihai Florescu, nepotul, semnase deja la biroul Ralucăi în aceeași dimineață, înainte de Consiliu, o declarație prin care oferea detalii despre operațiune în schimbul unui proces redus. Domnul Aurel Dinescu stătea rezemat de peretele lateral, cu plicul gol pe genunchi. Pentru prima dată în 15 ani, arhiva sa nu mai era o povară silențioasă și se transformase în justiție semnată. Individul în costum gri, interceptat la ușa blocului familiei Vlădeanu, fusese predat la secția de poliție corespunzătoare. Portarul, domnul Gheorghe, a fost găsit închis în camera de serviciu a blocului, unde fusese dus pentru a fi distras în timpul manevrei. Avea o mică lovitură la frunte și mult mai multă frică decât daune fizice. Alexandru s-a ocupat personal de acoperirea tratamentului medical al portarului și al familiei sale. Înainte de încheierea sesiunii, Alexandru Brâncovean a luat cuvântul pentru ultima dată. Domnilor membri ai Consiliului, nimic din ce s-a întâmplat în ultima zi nu ar fi fost posibil fără 3 persoane pe care acest lanț trebuie să le numească cu voce tare. Domnul Aurel Dinescu, care a păstrat timp de 15 ani arhiva pe care această sală tocmai a citit-o. Doamna Ana Popescu, care a așteptat singură, confruntând această companie, pentru că a crezut într-o femeie care ține în brațe un copil străin. Și doamna Elena Vlădeanu, care în seara asta a deschis o ușă pe care eu, proprietarul acestui lanț, o ținusem închisă de frică ani de zile. Celor 3 le datorăm ceva ce niciun salariu nu plătește. Ceea ce putem face este să nu ne prefacem că nu s-a întâmplat. Alexandru a respirat și a continuat. Începând de azi, în fiecare hotel al lanțului Brâncoveanu va exista o figură nouă, biroul de protecție a oaspeților vulnerabili. Misiunea sa va fi să protejeze oaspeții în vârstă, oaspeții singuri, oaspeții în condiție fragilă, împotriva oricărei nereguli comise de propriul personal al hotelului. Acest birou va avea autoritate directă asupra conducerii fiecărei proprietăți și va raporta președinției lanțului, fără a trece prin nicio conducere intermediară. Primul apărător al oaspeților vulnerabili al lanțului Brâncoveanu va fi doamna Elena Vlădeanu. Elena a ridicat capul surprinsă. Dacă acceptă, a adăugat Alexandru, cu un salariu demn, o echipă în subordine și acoperirea permanentă a tratamentului medical al fiului său prin fundația corporativă, fără condiții până în ultima zi de necesitate medicală a acelui băiat. Sala a rămas în tăcere. Apoi cineva a aplaudat, apoi altul, apoi toată sala. Nu a fost un aplauz protocolar, a fost altceva. Elena a privit-o pe doamna Ana, l-a privit pe domnul Aurel, l-a privit pe Alexandru. Accept, domnule. Câteva săptămâni mai târziu, într-o dimineață oarecare, holul hotelului Imperial Brâncoveanu s-a luminat cu o mică placă de bronz pe peretele lateral, lângă teșgheaua domnului Aurel. Placa nu avea niciun nume propriu scris, avea doar o frază gravată cu litere simple. În acest hotel, niciun oaspete nu este singur. În acest hotel, niciun angajat nu este invizibil. Domnul Aurel Dinescu a curățat-o personal în fiecare dimineață până în ultima zi a vieții sale profesionale. S-a retras ceva mai târziu cu o mică ceremonie intimă în hol. Alexandru i-a oferit o indemnizație extraordinară. Domnul Aurel a acceptat jumătate și a cerut ca cealaltă jumătate să fie destinată Fundației de Medicație Pediatrică pe care hotelul o susținea deja cu cazul lui Andrei. A trăit ultimii ani scriind scrisori nepoților săi, citind cărți vechi și vizitând-o pe doamna Ana în apartamentul ei la fiecare 15 zile. Doamna Ana Popescu
A primit înapoi integral fiecare bănuț care îi fusese sustras, dar nu a păstrat aproape nimic din bani. I-a destinat în totalitate unui fond fiduciar pe numele lui Andrei Vladeanu pentru viitoarele sale studii universitare. Când Elena a încercat să refuze, doamna Ana i-a luat ambele mâini pe masa din apartamentul 814 și i-a spus cu luciditatea intactă a celor 73 de ani: „Dragă, mama ta, Ramona, m-a făcut îi promit că atâta timp cât voi trăi, tu nu vei fi singură. Am îndeplinit acea promisiune cu tine toată viața mea, dar acum îmi vine rândul să o îndeplinesc cu fiul tău. Lasă-mă să o îndeplinesc, dragă, nu-mi lua asta." Elena nu a putut răspunde, doar și-a sprijinit capul pe umărul fragil al bătrânei. Răzvan Florescu a respectat în întregime acordul de restituire. Și-a pierdut casa, și-a pierdut numele în industria hotelieră, și-a pierdut cercul social care îl susținuse decenii întregi. Nepotul său, Mihai Florescu, în schimb, a ales o altă cale. După ce a respectat justiția, s-a înscris la un program de masterat universitar în etică de afaceri și ceva mai târziu i-a trimis Elenei o scurtă scrisoare manuscrisă în care îi cerea iertare fără a cere nimic în schimb. Scrisoarea a ajuns la noul birou al Elenei din sediul corporativ. Ea a citit-o de 2 ori, a pus-o într-un sertar, nu a răspuns, dar nici nu a rupt-o. Există iertări care nu se acordă prin cuvinte, a gândit, dar nici nu se refuză prin tăcere. Raluca Stănescu a fost confirmată ca director de conformitate al lanțului Brâncoveanu pentru toate proprietățile din țară. A reformulat protocoalele de guvernanță internă. A prezentat cazul Brâncovean la un congres internațional de audit de afaceri ca referință etică și nu a mai judecat niciodată, nici măcar pentru o clipă, uniforma înainte de a asculta persoana. Danco Giocaru a rămas șef permanent de securitate corporativă. Luminița Petrescu, recepționera de noapte, a fost promovată la coordonator general de serviciu nocturn după ce a predat Ralucăi, a doua zi după consiliu, un caiet cu însemnări despre mișcări ciudate pe care le observase luni de zile, fără a îndrăzni să le denunțe. Când Elena a întrebat-o de ce nu vorbise înainte, Luminița i-a răspuns cu ochii strălucitori: „Pentru că până săptămâna asta, doamnă, nu știam că în această clădire se putea vorbi." Într-o dimineață, deja într-un alt anotimp, Elena Vladeanu a ajuns devreme la sediul corporativ al lanțului Brâncoveanu. Avea o ședință cu echipa biroului de protecție a oaspeților vulnerabili la prima oră. Înainte de a urca la birou, s-a oprit în holul clădirii. Pe perete, lângă teșghea, fusese instalată luna precedentă o placă de bronz mai mare. Purta scrise numele oaspeților în vârstă și singuri pe care biroul îi proteja în prezent în fiecare proprietate a lanțului. Primul nume de pe listă, cu litere simple, spunea doamna Ana Popescu, apartamentul 814, Hotelul Imperial Brâncovian. Elena a trecut degetele peste bronz, apoi a urcat. În biroul ei o așteptau 2 lucruri: o ceașcă de cafea pregătită de secretara ei, care învățase în câteva săptămâni să nu o mai numească doamnă director, pentru că Elena insista să fie numită pe nume, și pe birou un plic sigilat cu sigiliul Universității de Stat din oraș. În interior, o scrisoare de admitere la Facultatea de Medicină adresată lui Andrei Vladeanu. Era o formalitate pe care o însoțise cu fiul ei săptămâni întregi. Scrisoarea sosise chiar în acea dimineață. Elena a deschis plicul cu grijă, a citit prima rând și a dus mâna liberă la gură și pentru prima dată în acea nouă viață a plâns fără să și mai țină fața, fără să și ceară scuze nimănui, fără să trebuiască să explice nimic. A scos telefonul, a format numărul fiului său. „Viața mea, mama, a sosit." A sosit. A fost o tăcere la celălalt capăt al liniei. Apoi vocea lui Andrei a ieșit fermă: „Tinere, trăiește, mamă. Când voi fi medic, voi consulta gratuit copiii femeilor care curăță clădiri ca a ta. Îți promit, mamă." Elena nu a putut răspunde imediat. Când a făcut-o, vocea ei a ieșit blândă: „Fiule, bunica ta Ramona te privește azi și zâmbește." A închis apelul, a mers până la fereastra biroului, a privit orașul de jos trezindu-se. A scos din buzunarul sacului o mică carte de vizită veche, cu caligrafia deja ștearsă, pe care o păstrase din prima noapte, pentru ca niciun copil să nu mai depindă vreodată de tăcerea mamei sale. A, B. A citit-o din nou, a pus-o înapoi și a spus cu voce tare, privind orașul, o singură frază pentru ea însă și pentru toți cei care nu mai erau: „Mamă, doamnă Ana, sunt aici și nu voi mai tăcea niciodată."
Există cei care cred că proprietarul unui loc este cel care semnează cecuri, cel care are cheia principală, cel care intră în clădire cu sacoul impecabil și salutul cordial. Povestea Elenei Vladeanu există pentru a ne învăța contrariul. Adevăratul proprietar al unui loc este cel care îl îngrijește când nimeni nu-l privește. Cea care curăță cu respect camera unei bătrâne singure și o tratează ca pe o mamă. Portarul bătrân care păstrează în tăcere timp de 15 ani un plic care nu-i aparține. Camerista care îndrăznește să rostească un nume cu voce tare, știind că acel nume o poate costa totul. Cei care îi umilesc pe ceilalți, crezând că uniforma definește ființa umană, uită mereu același lucru. Uneori, persoana care știe cel mai mult despre locul în care cineva crede că comandă este persoana pe care nu a întrebat-o niciodată nimic. Și când acea persoană, în sfârșit, decide să vorbească, nu are nevoie să ridice vocea, are nevoie doar de un apel în mijlocul unui coridor și o lume întreagă, fără să știe de ce, își lasă garda jos pentru a o asculta.